Alina Toader, șef Serviciu Protecție Socială din cadrul primăriei Târgu Jiu, spune că evenimentul se va desfășura pe data de 21 februarie, iar până în acest moment 30 de cupluri s-au înscris pentru a participa. Cu această ocazie vor fi acordate și premii în valoare de 500 de lei din partea municipalității. Primăria municipiului Târgu Jiu organizează evenimentul Nunta de Aur. Este un program dedicat cuplurilor care aniversează 50 de ani de căsnicie în anul 2013. Se pot înscrie acele cupluri care au împlinit sau împlinesc această frumoasă vârstă de 50 de ani de căsnicie în cursul anului 2013 și vorbesc și de acele cupluri care le-au împlinit anterior, dar n-au participat până acum la acest eveniment. Cererea se depune la noi, la registratura primăriei, se face o copie după actele de identitate, să vedem că au domiciliu în Târgu Jiu și urmează să participe la acest eveniment. Nașal cuplurilor ce s-au înscris pentru eveniment va fi primarul municipiului Târgu Jiu, Florin Cărciumaru, împreună cu soția sa. Miresele vor primi la intrare în biserică un buchet de flori. La biserică, bineînțeles, se oficiază o slujbă de căsnicie. Naș este domnul primar împreună cu doamna. Avem o domnișoară de onoare și un domn. Foarte frumos. Fiecare mireasă primește un buchețel de flori la intrarea în biserică, iar domnilor, îi se prinde la rever la fel o floare. Eu zicem că este un eveniment frumos. Pentru acele persoane care nu pot să-și asigure transportul, se pun la dispoziție două autobuze,